Mercedes 350E plug-in hibrid 2015, 139.000 la bord, într-o stare ideală, într-o completație foarte bogată. Nu are nicio parte revopsită, în accident nu a fost. Legat de completație, Distronic, proiecție, zonă moartă, burmester, ventilare, încălzire, scaun memorie, trapă și multe altele. Cum v-am spus, în accident nu a fost. Totul este original. Nu are nicio parte revopsită. Plug-in. La fel este și cablu pentru încărcare. Cum v-am spus, într-o completație foarte bogată. 3 zone climă, ambient light și tot așa.